Salutare toată lumea, suntem Fish și azi avem un episod de FIFA. Hai să jucăm în sezon. Nu. Eu. Radu rare. Bun, hai. Hai să vă bag. Mâine o să facem, nu, sâmbătă o să facem forfeit FIFA. Și eu n-am cum să vă arăt cum fac. Așa, că nu fac facecam. Bang, gol! O să beau golul de la... Nu beau. Știu că n-am lapte și ardă iute. Dar de iute n-am cum să fac. Încă nu este. Atunci o să mănânc ceva iute. O felit, o gură dintr-o pizza iute. Moncur. Vezi, cred că în timpul ăsta chiar vrei să auziți un banc. Banc, bine. Bulă merge odată la școală și doamna profesoară îl întreabă. Bulă, o iubești pe mama? Bulă zice nu. De ce? Pentru că mă bate. Îl iubești pe taică tu? Nu. De ce? Pentru că mă bată. Dar tu pe cine iubești? Pe Dinamo, că nu dă niciodată bătaie. V-ați prins cu Dinamo, nu? Ce face Dinamo? Niciodată nu dă bătaie la Steaua sau la... Da, mă. Hai. Băi, rușinică să-mi fie că era să scar gol. Dar și portară ăsta de prostie. Deci... Radu Rareș. Nu mă, Radu e cel mai bun prieten al meu și Rareș și mă cheamă pe mine Rareș. Gol! Dembele! Berbedei. Încete Gomez, dar e duce bă și dă-i Han sau fault, așa. Adică n-am mai jucat eu FIFA. E primul meu episod. N-am mai jucat FIFA. Nici pe consolă n-am mai jucat. Este boare. O să mă apuc de filmat pe calculator. O mirlă. O mirlă și o răbdă. Eu credeam că Mărlan. Mărlan. Cei care se uită la videoclipurile mele, vă rog să vă abonați, măcar să vă abonați sau să dați un like. Una din acestea vreau să faceți. Să dați un like să vă abonați. Atâta vreau. Deci atâta. Nu vreau mai mult. Să dați un like. Dacă vreți să fac vlog. Sau vlog, da. Vlog. Te pas acolo, în spate. M-am la Delf. Moncur. Pe lângă Moncur. Bine că iese unul și intră unul mai bun. Nu. Eu credeam că intră unul din 50 ca portarul meu. Știu că nu mai sunt așa de bun. În primul meci am făcut 6-0. Dar ce vreți? Se mai întâmplă să... Dar tot măcar că sigur.
Măcar dacă aș da un super gol. Ai, ce fățăloi am tras. Ia să vedem acum cum am dat. Ei, burșet. Ești cam nesimțit că noi la să ne uităm. Cum dădeam noi gol aproape. Slide. Apără portarul. Cred că am dat slide. Apără portarul. Wow. Da, dacă aș da și eu pas ca lumea. Mamă. Am câștigat 2-0. Da. Vicente Gomez. Aia portarul. Pără de 3 ori. Holland. Și Moncur. Așa și mai. Deci Vicente, Valencia și Moncur sunt cei mai buni și cei mai slab Jean, Fink și Holland. Cum îl chemă Valero? Ora. Cam atât și cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și pa, pa!